Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Angela Gonța și vă invit la știrile TV8. Iată care sunt principalele evenimente ale zilei. Țara noastră a făcut astăzi un pas important spre Uniunea Europeană. Ministrul de Externe de la Chișinău a primit chestionarul cu privire la cererea de aderare la UE. În context, ministrul de Externe de la București a declarat că România va ajuta Chișinăul să completeze chestionarul. Iar de dimineață, pe holul primăriei capitalei a fost mare gâlceavă. Fostul viceprimar Victor Chironda, care a venit să vadă care este soarta cererii sale de restabilire în funcție, a fost întâmpinată de viceprimarul Fadei Nagaceschi, care între timp i-a luat locul. Ce replici și-au aruncat cei doi, vedeți în câteva clipe la știri. Peste 700 de oameni au fost uciși, iar alți aproximativ 40 au fost dați dispăruți în Cernigov de la începutul războiului. Potrivit guvernatorului regiunii, forțele ruse au distrus tot ce se putea, inclusiv un stadion de fotbal. Între timp, 42 de țări s-au adresat la Curtea de la Haga și cer investigarea crimelor de război. Revenim cu detalii. Scandala termoelectrică după ce licitația privind reabilitarea a două blocuri energetice a fost câștigată de o companie moldovenească aflată în parteneriat cu una din Rusia. O firmă din România care nu ar fi fost admisă la licitație contestă rezultatele concursului și președinta Maia Sandu a comentat acest caz. Alte detalii la știri. Republica Moldova a mai făcut un pas spre Uniunea Europeană. Ministrul de Externe a primit chestionarul cu privire la cererea de aderare a țării noastre la Comunitatea Europeană. Astfel, autoritățile de la Chișinău vor răspunde la un șir de întrebări care reprezintă o radiografie a situației din țara noastră și arată cât de pregătită este Moldova pentru a adera la Uniunea Europeană. La Luxemburg se află și ministrul român de Externe, care a declarat că România va oferi sprijin Republicii Moldova la completarea acestui chestionar. Therefore, first we need to discover where Moldova is. So, as a first step of delivering an opinion, I hand you over a questionnaire in which we start to ask the fundamental political and economic questions about your application. On the basis of the responses that we receive, we will start to draft the opinion. De rând cu Republica Moldova și Georgia a primit chestionarul privind gradul de pregătire pentru aderarea la Uniunea Europeană. Evenimentul s-a desfășurat la Luxemburg, acolo unde are loc reuniunea ministrilor de externe ai statelor membre ale Uniunii Europene. Șeful diplomației de la Chișinău, Nicu Popescu, a declarat că aceasta este o zi istorică pentru țara noastră. We expect to respond to this questionnaire within a few weeks, with a view to have some clarity on the next steps in a couple of months, presumably in June. Ministrul român de externe, Bogdan Aurescu, aflat și el la Luxemburg, a declarat că România este un partener strategic pentru Republica Moldova, iar autoritățile de la București vor oferi tot sprijinul necesar țării noastre pentru a completa acest chestionar cât mai rapid. We will grant assistance in order for this process to be as smooth as possible. It is important for the answer to this questionnaire to be provided very soon, but we cannot say now what are the exact deadlines for this process. I will meet my colleague Nicu Popescu today as well, and we will discuss to what extent we can assist from the technical point of view. Republica Moldova a semnat cererea de aderare la Uniunea Europeană pe data de 3 martie, după ce, cu doar câteva zile înainte de asta, Ucraina a făcut același lucru. Acum 2 zile, președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, aflată în vizită la Kiev, i-a înmânat același chestionar președintelui ucrainean Vladimir Zelensky. Acesta este un prim pas pentru aderarea la Uniunea Europeană. Totuși, întreg procesul este unul de durată și nu există un termen exact în aceste cazuri. Scandal la primăria Chișinău după ce Curtea de Apel l-a restabilit în funcție. Victor Chironda s-a prezentat azi dimineață la muncă. Nu a fost să fie însă. Și asta pentru că actualul viceprimar, cel care i-a luat locul, Fadei Nagaceschi, l-a lăsat în holul instituției. Cearta dintre cei doi s-a produs chiar pe scări în fața camerelor de luat vederi. În cele din urmă, Nagaceschi i-a spus că toate fotoliile de viceprimar sunt ocupate și
că să mai aștepte o lună. Câțiva ani dumneavoastră, în cariera dumneavoastră pretins politică, o să regretați, acest pas. De ce? Fiindcă este unul dintre cel mai inadecvate acțiuni pe care le-ați întreprins. Azi dimineața la ora 8:30, fostul viceprimar Victor Chironda a intrat în clădirea primăriei Chișinău. Deși voia să urce la secția cadre, paznicul de la ușă i-a zis să aștepte în hol. Mai apoi a coborât viceprimarul responsabil de domeniul juridic, Fadina Gacevski, care l-a luat la rost pe fostul viceprimar. Am 5 cazuri la CNA de depus funcționare de primărie. Care sunt responsabilitățile dumneavoastră? Domnul primar a făcut vreo anchetă internă. Deci responsabilitate politică dumneavoastră purtați sau nu purtați? Domnul Fadir, dumneavoastră ați venit la minister și credeți că aici atât e despre politică. Aici nu e politică, aici e despre lucru cu oameni. Printre replici, Nagacevski a făcut observație pentru întârzierea de 30 de minute. Asta deși Victor Chironda încă nu a fost restabilit în funcție. N-ați venit la ora 8. Dincolo de asta, dar așa smart city le merge. Eu am venit cu trolebuzul și așa greu mers. Totodată, Fadir Nagacevski a spus că Ion Ceban a discutat cu cei patru viceprimari și fiecare dintre ei și-a manifestat intenția de a-și continua activitatea. Potrivit lui Nagacevski, nu există niciun temei legal pentru demiterea unuia dintre ei, ca să elibereze un loc pentru Chironda, deși Fadei Nagacevski nu a fost votat de CMC de două ori la rând. Fiind numit prin dispoziția semnată de Ion Ceban, acesta a vorbit despre încredere. Domnul primar general a comunicat public privind la faptul că nu mai are încredere în dumneavoastră, respectiv încrederea nu o să puteți să căptați nici prin intermediul instanței de judecată, nici cu. Și noi trebuie să înțelegeți că esența activității dumneavoastră în calitate de viceprimar este să aveți încredere din partea primarului general. Spre regret, ați pierdut-o. Eu credeam că puteți lucrăm pentru oraș. Ulterior, Nagacevski a plecat fără să răspundă la întrebările jurnaliștilor. Cererea de restabilire în funcție a lui Victor Chironda poate fi examinată și timp de o lună, acesta fiind termenul maxim prevăzut de lege. Mai mult, după ce vineri, Curtea de Apel a decis să suspende actul prin care Victor Chironda a fost demis, dosarul trebuie să fie examinat și în fond. Atunci, fostul viceprimar va cere să-i se achite salariul pentru cele 10 luni în care a fost ținut în demisie în mod ilegal. Dacă domnul primar vrea să mă demit, trebuie să iasă la Consiliu și spună: eu am pierdut încrederea în Victor, nu mai am nevoie de serviciile lui, propun Consiliului să voteze. Nu, au fost puși funcționarii din primărie să falsifice acte. Au fost făcuți, să vedeți, eu sunt public, deci din dosarul, dacă o să-mi permită, evident, procuratura, o să public din dosar așa numitele mărturii, să vedeți cum lumea merge pe coridoare și s-a uitat, ușa la birou era deschisă și s-a uitat dacă eu sunt sau nu. E ca povești de genul ăsta, invenții și mizerii. Potrivit lui Chironda, încă cel puțin 5 persoane din primăria Chișinău au fost demise ilegal din funcție. Am vrut să discutăm la această temă și cu primarul general Ion Ceban, dar consiliera acestuia ne-a spus că el încă nu a ajuns la serviciu, dar și că nu va oferi comentarii. Nici la ședința operativă de dimineață acesta nu a spus nimic la subiect. Victor Chironda a fost demis în iulie anul trecut din motiv că ar fi lipsit de la muncă nemotivat și că nu și-ar fi exercitat atribuțiile de serviciu. Ulterior, în noiembrie 2021, locul acestuia a fost ocupat de Fadei Nagacevski, care a făcut schimb de domeniu cu viceprimarul Ilie Ceban. Ca urmare, Nagacevski a rămas responsabil de domeniul juridic, iar lui Ceban i-au revenit proiectele ce țin de infrastructura capitalei. Ploile din ultimele zile au surpat o bucată de drum din capitală. Pe o stradă din centrul capitalei, acoperită cu prundiș, s-a format un crater. Din imagini se vede că acolo anterior au mai fost făcute lucrări de reparație, așa că porțiunea nu era asfaltată. Pentru că era imposibil de circulat, polițiștii au blocat traficul, inclusiv pentru transport public. Trecătorii consideră că intervențiile sunt făcute mai mult de ochii lumii. Asfaltul de pe strada Tighina din centrul capitalei, care și așa arată dezastruos, nu a mai rezistat. În această dimineață, mai multe porțiuni mari, inclusiv o bucată de trotuar, pur și simplu s-au surpat. Deocamdată zona a fost înconjurată cu o panglică, iar traficul este blocat. La intersecția străzii Tighina și bulevardul Ștefan cel Mare, doi polițiști redirecționează mașinile, dar și transportul public care circula anterior pe aici. Și oamenii care treceau pe acolo se uitau mirați la gropile mari formate în mijlocul drumului. De vină ar fi ploile de ieri, ne-au spus câțiva muncitori aflați acolo. Strașnic. Dar cum credeți? De ce se întâmplă aceste lucruri?
De la ploi, nu știu, nu e reparația care trebuie. Apele subterane undeva s-au spas o trupă, ceva. Primeverele așa sunt întotdeauna, fac dificultăți în oraș. Mm-hmm. Dar socot că drumarii vor să repară, o să fie tot bine. Am înțeles, dar oricum nu-i periculos? Foarte periculos. Da, și pentru transport, pentru omenire, pentru tăți. Так делали у нас дороги. Поэтому и провалили. То сейчас сделают дороги, посмотрите, через год опять все разломают. Конечно, потому что некачество делать никто не проверяет. Эту вот тягину уже сколько раз ремонтировали. И бесполезно. Вот видите, какие разбитые дороги. Din imagine se vede că acolo anterior au mai fost făcute careva lucrări. Așa cum porțiunea nu era asfaltată, ci doar acoperită cu pietriș. La ședința de astăzi a serviciilor primăriei și Vitalie Mihalache, șeful direcției transport, a menționat că de vină sunt ploile. În context, el a precizat că muncitorii companiilor contractate intervin pentru a repara drumul. Ele sunt niște avarii care, reieșind de faptul că s-au întâmplat, s-au implicat toți pentru a le depăși și pentru a permite transportul public să circule nestingherit pe aceste tronsoane de drum. Nu este primul caz de acest fel și după ploile de săptămâna trecută, care n-au fost puternice, internauții au publicat mai multe fotografii în care se vedea că o parte din trotuarul de pe strada Independenței s-a prăbușit și porțiunea de acolo fusese acoperită cu pietriș. A doua zi, după incident, muncitorii au acoperit gropile cu pământ. Între timp, strada Tighina urmează să fie reabilitată în acest an, deocamdată fiind făcute lucrări în perimetru străzilor Avram Iancu și Columna. Este vorba despre pachetul 2 al proiectului Reabilitarea străzilor centrale și modernizarea iluminatului public al centrului municipiului Chișinău, pentru care BIRD și BI au alocat aproape 12 milioane de euro. Tot din acești bani sunt reparate străzile 31 August și Alexandru cel Bun. Potrivit proiectului, lucrările ar urma să dureze un an și jumătate. Reținuți după ce au pus în circulație bani falși, este vorba de bancnote de 50 și 100 de euro. Suspecții sunt cercetați în stare de libertate. Avem detalii la știri. Peste 700 de civili au fost uciși la Cernigov de la începutul războiului din Ucraina, iar alți aproximativ 40 de oameni au fost dați dispăruți. Despre aceasta a anunțat ieri guvernatorul regiunii, care a precizat că forțele ruse au distrus tot ce se putea și au bombardat blocuri de locuit, spitale, biblioteci și chiar un stadion de fotbal. Colega mea, Viorica Tătaru, a fost ieri la Cernigov și a surprins imaginele lăsate în urmă de armata rusă după ce orașul a fost eliberat de sub ocupație. Oamenii din Cernihiv numesc Rusia o țară teroristă pentru că a aruncat în plină zi 6 bombe asupra acestei case și au distrus-o completamente. Зараз ми знаходимось на стадіоні, який носив ім'я Гагаріна, це перший космонавт, який піднявся в космос. Ви бачите, це дійсно військовий об'єкт. Дійсно, ви бачите багато навколо спаленої військової техніки. Але ми дуже хочемо, щоб весь цивілізований світ знав і бачив, що зробив російський агресор на нашій мирній українській землі. Як це произошло? Ну, ми вдома сиділи, і тут летить шум, гам, і воно все посипалося на нас, і стекла посипалися, у нас ні окна немає, ні дверей немає, все вирвати, все. Стінка треснула в залі, ну, і двері всі полетіли, ну все у нас. Не знаю, як воно далі буде, як воно, хоч дуже Богу тихомирив їх, щоб уже ми спокійно жили, бо зараз у мене дитя, воно спугалося, вона і так із приступами, а після всього цього в її возобновилися епілептичні приступи. Susținătorii Rusiei au ieșit să defileze în orașele germane Frankfurt și Hanova. Aceștia se declară discriminați și cer încetarea presupusei intoleranțe față de marea populație rusofonă a țării. Protestatarii însă au fost depășiți numeric de susținătorii Ucrainei, care au organizat contramanifestații. <gătă-i>
Sute de persoane au mărșăluit în orașul Frankfurt, mai multe dintre ele fluturând steaguri rusești. La Hanovra s-au adunat aproximativ 600 de persoane, însoțite de un convoi de aproximativ 400 de vehicule, a precizat poliția. Unii manifestanți aveau chiar tricouri cu chipiul lui Vladimir Putin sau steagul URSS. Poliția a ridicat garduri pentru a-i separa pe protestatarii ruși de un grup de aproximativ 3500 de susținători ai Ucrainei, care au organizat contramanifestații. În general, protestele au fost pașnice. Potrivit Reuters, poliția a arestat câteva persoane la Frankfurt pentru că au scandat Donbass aparține Rusiei. Autoritățile locale au declarat că protestatarii au dreptul de a se aduna, dar propaganda de război sau susținerea agresiunii rusești nu vor fi tolerate. Aproximativ 235.000 de cetățeni ruși trăiesc în Germania, potrivit statisticilor guvernamentale de la sfârșitul anului 2020. Statisticile mai arată că până la invazia Rusiei în Germania locuiau în jur de 135.000 de ucraineni. Alți 300.000 au sosit ca refugiați după începutul războiului. De la începutul războiului din Ucraina, 42 de țări s-au adresat la Curtea Internațională de la Haga pentru a cere investigarea crimelor de război. Anunțul a fost făcut azi dimineață de către ministrul ucrainean al justiției, potrivit căruia cercetările au început deja. Experții adună probe pentru masacrul de la Bucea, dar și din alte orașe din Ucraina. Unul dintre episoadele investigate se referă și la atacul de vineri asupra gării din Kramatorsk, acolo unde numărul victimilor a ajuns la 57 de persoane decedate. Zilele trecute, experții au ridicat probe pe care să le expedieze Tribunalului Internațional. Din imaginele publicate de presa de la Kiev se vede cum experții au ridicat o jucărie care era plină de sânge și au sigilat-o. Punga ar urma să fie transmis Organizației Națiunilor Unite, care cercetează crimele împotriva umanității. Potrivit ultimului bilanț al atacului cu rachetă, 57 de persoane au murit, 5 dintre care erau copii. Alte 109 persoane au fost rănite, a anunțat șeful administrației regionale de stat Donetsk. La mijlocul lunii martie, Curtea de la Haga a ordonat Rusiei să oprească invazia în Ucraina. Moscova nu s-a conformat deciziei Tribunalului Internațional și a continuat atacurile, iar mii de civili, între care 183 de copii, au fost uciși în urma bombardamentelor. Au apărut primele imagini din buncărul de la Kiev, unde se adăpostește președintele ucrainean. O echipă de jurnaliști din străinătate a avut acces acolo în cadrul unei întâlniri cu Vladimir Zelenski. Acesta le-a făcut un tur în buncărul în care se adăpostește de când Rusia a atacat Ucraina. I feel pretty calm about it. Our guards are worried because there could be an airstrike. But when we get the air raid evacuation signal, we head downstairs. Can't switch the lights on because a bomb could just fly in during an airstrike. Din imagini se vede că jurnaliștii străini au reușit să filmeze interiorul buncărului fără să fie arătată intrarea. În spațiul securizat se adăpostesc și alți comandanți și oficiali ucraineni. Din imaginile video se mai pot observa paturile improvizate la podea. În filmuleț, președintele Ucrainei susține că se simte în siguranță aici, iar condițiile nu îl împiedică să muncească. Numărul refugiaților din Ucraina care solicită să fie adăpostiți în centrele de plasament crește de la o zi la alta. La centrul municipal de cazare am întâlnit zeci de oameni care își așteptau rândul pentru a se înregistra sau pentru a lua produse alimentare ori haine. Deși se declară mulțumiți de ajutorul primit, vor să revină cât mai curând la casele lor. Doamna Valentina a venit în țara noastră acum câteva zile. Spune că nu s-a așteptat că va fi război, dar trăia cu o frică de nedescris atunci când pornea alarma, care avertiza că încep bombardamentele. O lună de zile a rezistat războiului, dar a fost nevoită să lase totul și să treacă hotarul. Acum ea spune că este foarte recunoscătoare pentru felul în care este găzduită. E квартира хороша, и работа прекрасна, и вот такая война ужасная. Мы не знали, что будет война. Просто я бы и не приехала вокруг моего дома, начали бомбить. И это было страшно. А сейчас как? А сейчас все замечательно. Я живу у своей студенческой подруги. Мы вместе учились в институте. И я приехала к ней. Și această doamnă s-a refugiat în Republica Moldova, acum o lună. Spune că a plecat din Ucraina atunci când exploziile nu mai încetau. A văzut cu ochii proprii case și parcuri distruse de bombardamente. Nu știe dacă va reveni, dar a lăsat două apartamente în Ucraina. Varvara este în căutare unui loc de muncă pentru că trebuie cumva să se întrețină, spune ea. Уехала с Киева, когда уже тревоги не прекращались.
когда уже начались прямые попадания в дома, и было непонятно, то ли это нас обстреливают, то ли это взорвали снаряд в небе и просто осколки упали. Родных никого не оставило, слава богу. Две квартиры. Две квартиры, в которых сейчас живут волонтеры. Iar acest cuplu aștepta la rând pentru a lua produse alimentare. Și ei au venit în țara noastră acum o lună, dar intenționează să revină în Ucraina, imediat ce războiul se va încheia. Între timp au găsit câte ceva de muncă pentru a se întreține. Проснулись 24-го числа от взрывов и в спешке начали собираться, успокаивать родственников, близких. Собрали все нужное, необходимое, вещи первой необходимости. И приняли решение выезжать подальше от Одессы. Собираемся еще пару-тройку дней побыть здесь до нашей победы и вернуться домой. Potrivit persoanei responsabile de înregistrarea refugiaților, ucrainenii refugiați vin zilnic la acest centru de gestionare a crizei. În prezent, aici sunt în jur de 100 de persoane. Zilnic noi înregistrăm pentru eliberarea produselor în jurul la 300-400 de pachete. În centru sunt cazați în jurul la 100 de persoane de cazare independență. Poate să fie și 10 oameni, poate să fie și 20. Independență. Fiecare zi e diferit, adică nu poate fi ceva stabil. De asemenea, șeful Centrului Unic de Gestionare a Crizei îndeamnă la calm și solidaritate față de refugiați. În această perioadă de criză de locușoare. Centrul Unic de Gestionare a Crizei este un organ care este deschis pentru orice fel de interpelare și este gata oricând să intervină pentru coordonarea, medierea sau rezolvarea situațiilor specifice care apar în teren. Vin cu rugăminte către primari pentru o planificare coerentă și cât mai exactă a necesităților pentru asigurarea refugiaților. Datele oficiale arată că de la începutul războiului în Ucraina, pe teritoriul Republicii Moldova au intrat 370.000 de cetățeni ucraineni, iar ulterior peste 275.000 au plecat în alte țări. La moment, pe teritoriul țării noastre sunt cazați circa 93.000 de refugiați din Ucraina. O familie de refugiați care a ajuns în țara noastră în acest weekend a devenit subiect de ceartă între reprezentanții primăriei și cei ai guvernului. Asta după ce, potrivit primarului capitalei, familia alcătuită din 5 membri, printre care un bărbat imobilizat și o altă persoană de 90 de ani, ar fi vrut să nopteze la Moldexpo, dar au fost refuzați și redirecționați spre un alt centru. Un lucru rușinos și inuman, spun responsabilii de la primărie. De cealaltă parte, administratorul Centrului Unic de Gestionare a Crizei susține că în acea zi nu a fost înregistrată vreo solicitare din partea unei astfel de familii. Situație fără precedent, așa a catalogat primarul Ion Ceban incidentul care ar fi avut loc sâmbătă seara la centrul Moldexpo. Potrivit lui, familia de refugiați ar fi vrut să nopteze la centrul Moldexpo, dar a fost refuzată și redirecționată spre un alt centru care n-ar fi potrivit pentru persoanele cu mobilitate redusă. Mai mult, voluntarii aflați la acea oră la centrul din sectorul Râșcani, spre care ar fi fost redirecționați, ar fi fost nevoiți să ridice persoana imobilizată pe scări, pe brațe, până la etajul 2, deoarece acolo nu e există un ascensor. Patrulul Boia, spre mare regret, nu este, să spunem așa, prietenos pentru persoanele cu nevoi speciale sau persoane care necesită îngrijiri speciale, din cauza că sunt foarte multe obstacole, începând cu scările care sunt la intrare, dar și ridicare până la etajul 2, acolo unde sunt dezlocați nemijlocit refugiați. Mie mi se pare că o asemenea abordare este ușinoasă. De cealaltă parte, administratorul Centrului Unic de Gestionare a Crizei susține că sâmbătă seara nu a fost raportată nicio solicitare din partea unei familii de refugiați din 5 persoane, inclusiv un bătrân de 90 de ani și un bărbat imobilizat pentru a fi cazați la Moldexpo. Cunosc evenimentul respectiv din sursele media. Eu imediat am contactat administratoarea Centrului Moldexpo, la care mi-a fost raportat că așa solicitare nu a fost. Pe parcursul nopții de 19, în centrul Moldexpo s-a adresat doar familii, femei cu copii și o familie
deplină cu o fetiță de 5 ani. Totuși, șeful Centrului Unic de Gestionare a Crizei a menționat că acest caz va fi investigat pentru a afla toate circumstanțele. După incident, șeful Direcției Sănătate de la primărie a venit și cu dovezi, imagini foto în care apar persoanele refugiate. Contactată de TV8, ofițera de presă a guvernului ne-a spus însă că imaginile prezentate sunt de la Patria Lucoil, centru spre care au fost redirecționați refugiații și că nu există alte dovezi de la Moldexpo care ar susține declarațiile reprezentanților de la primărie. Mai mult, Anastasia Taburceanu a declarat că nici nu a existat o astfel de solicitare și că centrele nu refuză cazarea refugiaților. Chiar și așa, ulterior pe acest caz, s-a autosesizat și oficiul avocatului poporului care va investiga cazul. Și în acest an, în preajma sărbătorilor pascale, TV8 dă start campaniei sociale bătrânii noștri, realizată de jurnalista Natalia Ghețu. Timp de o săptămână vom difuza reportaje emoționante despre provocările prin care sunt nevoiți să treacă în fiecare zi vârstnicii, în special cei care sunt singuri pe fața pământului. Astăzi descoperim povestea de viață a unei foste croitorese din orașul Ungheni. Greu de crezut, dar bătrâna nu a mai ieșit din casă de 20 de ani, iar soarele îi mângâie fața doar atunci când reușește să se apropie de geam. Nu are soț, nu are copii, nu a ieșit din casă de 20 de ani, iar soarele îi mângâie fața brăzdată doar atunci când reușește să se apropie de geam. Este povestea tulburătoare a Anei Racoviță, o bătrână în vârstă de 82 de ani din Ungheni, care nu a mai ieșit afară de 2 decenii. Diagnosticată din copilărie cu poliomielită, femeia toată viața s-a confruntat cu dureri chinuitoare, pentru că nu a vrut să fie o povară, s-a încăpățânat să muncească. I-a reușit, chiar dacă a avut parte de multă durere. Timp de 30 de ani a fost croitoreasă cu gândul că la bătrânețe va avea și o pensie pe măsura efortului depus, dar cele 2000 de lei nu-i ajung nici pentru strictul necesar. Bună ziua! Bună ziua! Ne primiți la dumneavoastră? Ca să ne deschidă ușa, mătușa Ana a avut nevoie de mult timp și de multe puteri. Cu hainele bătrâneții pe ea și chinuită de o dizabilitate severă, femeia practic nu se ridică din pat. Cât ultima oară ați ieșit de casă? Am un an de 20 de ani. Nu, acum am lepădat, n-am mai putut. 20 de ani din curte n-ați ieșit? N-am ieșit, că nici nu pot să mă dau afară, n-are cine să mă ajute să... Și amințesc când pe scară mă uit, amințesc și pas mă duc de tavară. De 20 de ani dumneavoastră n-ați ieșit în curte? Da. Cu ani a început să se învețe cu durerea, care îi macină trupul de mai multă vreme. S-a obișnuit și cu singurătatea. Doar asistenta socială și sora ei mai mare îi vin prin ospeție. Nu aș vrea afară, dacă o să afară, trebuie cineva să mă duc în braț, orice, să afară, nu-i scaun, nu-i nică. Iam dacă sunt încălzări, deschid fereastră, stau la fereastră. Singurul drum pe care l-a făcut în ultimile 2 decenii este cel dintre pat și geam. Fiecare pas pe care îl face o stoarce de puteri și îi provoacă dureri. Ia mai și ne mai rămas, nu știu. Indiferent de anotimp, filmul vieții e dincolo de geam, ne povestește cu tristețe bătrâna. Trec, dar eu nu-i văd așa, dar ia că pe acolo este o cărare. Trec oameni. Cât timp petreci la geam? Nică tot. Tot atâta mai așa. Apoi, după ore petrecute pe scaun, pornește din nou la drum, de această dată spre pat. Să vă ajut ceva? Sunt spulizat, să vă ajut. Eu singură.
Deși cu grad sever de dizabilitate, femeia a ținut cu tot din adinsul să muncească. Mai bine de 30 de ani a fost croitoreasă. A renunțat la muncă atunci când nu a mai putut sta pe picioare. Am ajuns la atrizat. Și-a nehodat încă. Eu puteam să mai lucrez, poate. Dar ea din nou ni se tăie ceale. Nu putem merge deloc, aproape nu putem. Și mai temem că o echica pe drumul. Și zic, dacă am 30 de ani, și să mai întind, lasă. Dar e grea singurătate? Da, m-am învățat. Am învățat că eu tot timpul de singură am fost. Cum am venit aici să învățat să plac pe străini, până a fost singur. Nu, ne... V-ați deprins cu singurătate? M-am deprins, ne-am, îmi pare că așa trebuie și... Boala o are din copilărie, în anii grei de război. Și a început să iar bombardeze și mama era la, nu departe, era o omă vie de astea, ca vie și așa, dar dânc, mare, adânc. Și tot în Mahalau, frate, s-a strâns acolo și s-a băgat în vieșa. De fuga războiului. De fuga războiului. Și acolo o dus, o zis că și fân, și paie, și chelșele de astea, oarecum spune, lână, și covoar, și... De ce le-au dus acolo? Dar tot era client, cred că. Așa, adică s-o cotie, nu știu cum. Și... Dar noi copchii nu eram îmbrăcați cum amuian, noi eram într-o cămeșuică, cu goi. În una dintre nopți a fost găsită rece ca gheața. Abia peste ani, medicii au stabilit cauza suferinței, făcuse poliomielită. Dar eu tot răși și nici nu te-mi plângi, nici nică. De o anul, uite-i. Acum nu e război, dar mătușa Ana la fel doarme în frig. Clădirea asta, tot blocul ăsta, nu e gasificat. Și nici căldură centrală nu-i. Și ia ca cu căminul este, ia ca așa tremurăm, ia ca aici e frig. Șoarele pui să fac răși ca gheață, aș trebuie numai decât astea. Și cum vă faceți mâncare? Cu balonul de gaz, ia ca și trebuie să caut, să duc cineva, un cunoscut, un neam, să duc să aducă un balon de gaz. Chiar dacă mai bate cineva din vecin la ușă, astăzi rar cui deschide. Vara trecută a tras o spaimă soră cu moartea, după ce a deschis ușa unor tineri necunoscuți. Eu când am deschis ușa, dar eu știu și, poate știi, eu știu, poate la sine socială, da, eu știu, na, și, dar eu zic că, el, să întrem în casă, trebuie ca noi, ca, zic că intrați, eu știu. Imediat după ce au pășit pragul casei, cei doi i-au propus să cumpere plapume, apoi au cerut bani, spunându-i că au nevoie pentru tatăl lor bolnav. Eu zic, n-am băieți, n-am bani. Hai că tata meu, tata nostru, că e bolnav de sahăr și trebuie să-i tai chișoare și n-avem bani. Nu ne trebuie 5.000 de lei. Doamne, dar zic, eu n-am 5.000 de lei. Ai, că eu știu cu babele tăți strâng bani, da. Așa, ai. Dar eu atunci am înțeles, am și socotea, m-am prins a tremurat, m-am spăriet. Dă-i, că, cât aveți. Și eu scot așa, 3.000 avem. Zic că este, măcar ușite, mă, că este, le-a dat bani și ea. Și așa tremuram, ca vargă, nu putem să o dus. Și am închis rău de ușa. Și așa și m-am spăriet de tare, zic, Doamne, dar gine că m-a lăsat sănătoasă, asta nu mă ușis. Bătrâna spune că nu s-a gândit că cei 3.000 de lei, adunați cu greu din pensia modestă, vor ajunge pe mâna unor escroci, care profită de neputința celor în vârstă și bolnavi. Astăzi, la candela care stă lângă căpătâi, bătrâna croitoreasă se roagă pentru un singur lucru, de care nu a avut parte niciodată în viață. Pastră, ce vă doriți acum la bătrâneți? Sunt doriți sănătate. Bătrână de sănătate. Ce să mai doresc? Sănătate, cât de sănătate nu am. Continuăm cu alte știri. Trei bărbați cu vârste cuprinse între 25 și 32 de ani, originari din municipiul Chișinău, au fost reținuți de polițiști. Aceștia sunt bănuiți că ar fi pus în circulație bancnote false de 50 și 100 de euro. We'll be right back.
Oamenii legii i-au filat pe organizatorii schemii infracționale timp de 4 luni. Între timp, polițiștii sub acoperire au achiziționat bancnote de 50 și 100 de euro, care în urma expertizei s-au dovedit a fi false. În rezultatul perchezițiilor efectuate la domiciliile suspecților, polițiștii au ridicat telefoane mobile, cartele SIM, precum și alte suporturi informaționale, care urmează să fie expertizate și analizate. Bănuiți sunt cercetați în stare de libertate. Dacă li se va demonstra vinovăția, riscă până la 15 ani de închisoare. Licitație cu scandal privind lucrările de modernizare a blocurilor energetice de la Termoelectrica. Lucrările ar urma să fie executate de o companie moldovenească cu rădăcini în offshore. Aceasta s-ar afla în parteneriat cu o companie rusă pusă sub sancțiuni internaționale, singura participantă și câștigătoare a concursului. Alte companii care au vrut să participe la licitație spun că nu au putut să o facă din motiv că cerințele din caietul de sarcini au fost restricționate pentru ei. Mai mult, condiții afișate ar fi favorizat compania desemnată câștigătoare prin impunerea standardelor GOST. Prin urmare, membrii Consorțiului Român-American în domeniul energetic consideră licitația nulă și au depus contestații la organele responsabile din Republica Moldova, ca să li se facă dreptate. Dacă nu vor primi un răspuns, ei vor apela în instanțele de judecat. Licitația pentru desemnarea companiei care să efectueze reabilitarea 2 blocuri energetice de la Termoelectrica a fost inițiată pe 31 mai anul trecut, iar termenul limită de depunere a ofertelor a fost prelungit de 3 ori până pe data de 28 septembrie, ziua în care a avut loc concursul. Într-un final, la licitație a participat o singură companie care a și fost desemnată câștigătoare. Între timp s-a constatat că, de fapt, mai multe companii au manifestat interes pentru executarea lucrărilor la cele 2 blocuri de la Termoelectrica. 5 dintre ele chiar au cumpărat caietul de sarcini pentru a putea aplica la concurs, însă nu ar fi reușit din motiv că standardele și cerințele înaintate ar fi fost restricționate pentru ei. Declarațiile au fost făcute astăzi într-o conferință de presă de către membrii Consorțiului Român-American, din care fac parte 5 companii în domeniul energetic. Potrivit lor, licitația nu poate fi considerată una transparentă, întrucât era necesar ca în concurs să participe cel puțin 2 candidați și nu unul singur. Aceste condiții restrictive arată ca o linie roșie prin tot caietul de sarcini că licitația care intenționa să se petreacă nu putea să fie o licitație corectă. Se vedea cu ochiul liber că această licitație este o licitație dedicată. Ce ar însemna o licitație dedicată? O licitație dedicată înseamnă atunci când toate regulile de joc se scriu sub o anumită persoană. Reprezentanții companiei române sunt convinși că alături de partenerul american dețin tehnologii moderne necesare pentru reabilitarea blocurilor energetice. Mai mult, aceștia se declară nemulțumiți de condițiile care le-au fost înaintate pentru participarea la licitație și susțin că au prezentat un caiet de sarcini mai bun decât firma care a fost declarată câștigătoare. Dinainte de a exista conflictul armat, era exclus din, era pe acea blacklist, listă neagră al companiilor care nu au voie să participe, să aibă acces la astfel de fonduri. Mai mult, am înțeles, există legislații în Republica Moldova legate de companiile cu acționariat offshore, cărora le este statului sau cei care lucrează cu bani publici, le este interzis să accepte la licitații companii cu acționariat offshore din acel domeniu. Presa de la Chișinău a scris că compania rusă Silovuie Mașină, partenera companiei moldovenești care a câștigat licitația pentru reabilitarea celor 2 blocuri energetice de la Termoelectrica, ar avea conexiuni cu Kremlinul și s-ar afla sub sancțiuni europene ale SUA și Canadei încă din 2019, iar proprietarul ar fi Alexei Mordajov, un apropiat al președintelui rus Vladimir Putin. La acest subiect s-a expus săptămâna trecută și șefa statului Maia Sandu. Președinta a declarat că guvernul nu a semnat deocamdată contractul cu firma care urmează să reabiliteze blocurile energetice de la Termoelectrica. Totodată, potrivit președintei, compania rusă este singură în măsură să livreze piesele necesare pentru compania Termoelectrica. Potrivit unui comunicat de presă, Termoelectrica s-a autosesizat și a luat act cu privire la informațiile apărute în presă, așa că ulterior va reveni cu o reacție la acest subiect. Valoarea lucrărilor era estimată la circa 12 milioane de euro, bani proveniți dintr-un credit de circa 92 de milioane de euro oferiți de Banca Mondială. Intervenția ale salvatorilor în raioanele Vulcănești și Soroca, 2 autocisterne care au derapat de pe drum și au rămas blocate pe acostament, au ieșit pe traseu cu ajutorul salvatorilor. Primul caz a avut loc pe traseul
M3 în drum spre localitatea Reni, Raionul Vulcănești. Apelul la serviciul 112 a fost recepționat ieri în jurul orei 15:30. Autocisterna, care era încărcată cu peste 23.000 de litri de ulei vegetal, a derapat de pe traseul de petriș și s-a blocat în nămol. Autovehiculul risca să se inverseze din cauza poleiului care se formase în urma condițiilor meteorologice nefavorabile. Ajunși, salvatorii au tractat autocisterna și au repus-o pe traseu. În urma accidentului, nimeni nu a avut de suferit. Al doilea caz în care a fost necesară intervenția pompierilor a fost înregistrată în apropiere de localitatea Grigoreu, Caraionul Soroca. Aici, un tir care nu avea încărcătură a derapat de pe traseu în șanț. La fața locului a intervenit un echipaj din cadrul unității de salvatori și pompieri Soroca, care a tractat tirul din șanț. Potrivit IGSU, în ultimele 24 de ore, salvatorii și pompierii au intervenit în 23 situații de risc. Protest inedit și totodată înfiorător în orașul Shanghai din China. Mii de oameni care stau blocați în apartamente de aproape 2 săptămâni au început să strige noaptea de la geamurile locuințelor, nemulțumiți de decizia autorităților de a impune carantină totală. Imaginile au fost făcute publice sâmbătă de un cunoscut realizator de radio din Statele Unite. Potrivit presei străine, localitatea este interzis ca oamenii să-și părăsească locuințele, indiferent de motiv, și nu se știe cât va mai dura lockdown-ul dictat din cauza creșterii numărului cazurilor de infectare cu COVID-19. Mai exact, este vorba despre 26 de milioane de oameni care stau închiși în casele lor de pe data de 28 martie, după ce în Shanghai, unul dintre cele mai mari orașe din lume, s-au înregistrat circa 9.000 de cazuri noi de infectare cu COVID. Totodată, autoritățile au trimis peste 12.000 de militari și inspectori sanitari în oraș, dar și în alte zone, în cea mai amplă operațiune din domeniul sănătății publice organizată de China de la descoperirea focarului de infecție. Vești proaste pentru agricultori. Serviciul Hidrometeo a emis o avertizare cod galben de îngheț valabilă pe 12 și 13 aprilie. Potrivit meteorologilor, pe timp de noapte și în orele dimineții se vor înregistra temperaturi de până la minus 1 grad. În această perioadă este posibil să fie afectați butonii florali de la unele culturi, pomicule și de la vița de vie. De asemenea, ar putea suferi plantele abia răsărite de porumb, fasole, cartofi, mazăre, tutun, dar și răsadul de legume. Pentru a proteja culturile agricole de îngheț, se recomandă utilizarea metodii fumigației, care diminuează scăderea temperaturii în stratul de aer de la suprafața solului în orele matinale, folosirea irigării pentru a reduce intensitatea răcirii suprafeței terestre, încălzirea directă a aerului cu ajutorul unor instalații speciale emițătoare de radiații infraroșii. Totodată, pentru ziua de astăzi este valabilă o altă avertizare meteo, cod galben de vânt. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi. După știri urmează sport cu Stașcea Navca la 20:00 Cutia Neagră cu Mariana Rață. Dacă dețineți informații despre care vreți să facem știri, lăsați-ne mesaje pe Facebook sau Telegram. Să aveți o seară frumoasă și vă mulțumesc că ne priviți!